la centrul ăsta sunt Turkmenistan, doamna primar, mâine o să plece. Da? Sunt bebeluși, că eu după Din asta ce mă țară uit. sunt? Turkmenistan. Sunt doi bebeluși acolo, dar nu vor să plece în cămin, să stea separat. Eu mă duc și vorbesc cu fiecare. Și acum am aflat exact că avem 100, câte locuri avem, Alina, acum 70 ocupate și 104 libere. Am igienizat, ne-au ajutat, au venit, am chemat și din direcție, au venit, ne-au ajutat, paturi ridicate peste tot. С 8 marta, счастья, здоровья, мира. Pe 8 martie vă dorim noroc, pace, fericire. Государству Румынии большое очень спасибо Multe mulțumiri statului român, от всех беженцев с de Украины. la toți refugiații Ucrainei. Вы даже не представляете, сколько вы для нас сделали. Da, nici nu vă dați seama cât de mult ne ajută pe noi ceea ce faceți. Помогли, Ne ajutați. поделились теплом, Împărțiți cu noi aceste probleme. решили наши многие проблемы Ne с rezolvați едой, multele с noastre приютом, probleme. теплом и показали, как мы вам dороги. Da, ne este cald și bine și ne-ați arătat cât de important suntem pentru voi. Большое вам спасибо. Un mare mulțumesc!